În contextul mai multor adresări din partea pacienților privind suportarea cheltuielilor financiare pentru procurarea medicamentelor în tratamentul COVID-19 în cadrul instituțiilor spitalicești, Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale s-a autosesizat și reiterează faptul că pentru pacienții diagnosticați cu COVID-19, statul acoperă integral cheltuielile pentru tratamentul acestei maladii, indiferent de statutul pacientului, asigurat sau neasigurat. Totodată, toate sesizările din partea pacienților privitor la cheltuielile suplimentare pentru tratament vor fi examinate în comisie, cu implicarea reprezentanților Companiei Naționale de Asigurări în Medicină. Medicamentele destinate tratamentului COVID-19 și tratamentului de recuperare conform schemelor de tratament au fost incluse în lista medicamentelor compensate pentru o perioadă provizorie până la scăderea ratei de incidență a cazurilor de COVID-19 în Republica Moldova și se prescriu inclusiv pentru persoanele neasigurate. Astăzi în țară au fost confirmate alte 653 cazuri noi de infectare cu COVID-19, dintre acestea 3 la Soroca.